frumos. Ne întâlnim cu Alexuțu. Am spus că vine și el la cadou. A ajuns aici și Alexuțu, Silver acolo. Mergem. Pe unde mergem? Ce? Unde? Aceea, nu știu, că le-am din fabrică. Hai, mergem? Hai, revenim. Dăm și noi un drop aceea frumos. Nu, că l-am dat și ieri. Toți în afară de Gusti și... Da. Hai. Am dat frumos după aceea. Hai. Nu, lasă. Pardon. Hai, coborăm și noi. Cum a fost? Eu i-am dat un geam. Lasă camera pornită. Sau ai stins-o deja? Pornește-o. Că dăm pietonala. Păi da, dăm pietonala, că de-a lui melților o luăm în jos. Proști. Ești proști? Tu este prost. Pardon! Bă, îi dau flat la ălea. Dar să văd dacă e lume. Oh. Yeah, baby. Păi și unde te duci aici, în gol? Unde te duci aici, în gol? Bă, l-aș da, dar mie că-l stric, acum mai aud. Stai puțin să-l mai presez. Să-l mai presez, că dacă îi dai odată aici... Să-l mai presez, că dacă îi dai odată de aici, te-ai dus. Dai tu primul, că vreau să-i văd cum îi dai. Dai. Nu, bă, dar vreau să văd cum îi dai, dai. Dai, bă, că vreau să văd cum îi dai. Dar n-am chef, că vreau să văd cum îi dai. Tu n-aveai viteză, că eu de viteză pot să-mi iau viteză. Și vezi că aici e jump. Nu-i dai așa că o strici. Hai să vedem și noi cum e pe aceea. Ce?
Dar pe unde cobor, mă? Păi da unde te duci? Că nu coborâm. Trofeu. Păi da, dar n-am chef după iară să urc. Hai mă, că... Când coborâm, bă, după. Bă, dar lenești mai aici, mă. Nu că-s lenești, frate, da? Unde lasă? E geam? Da, mă, da, e trail, e pe un drop cu 3 metri distanță și 2 metri înălțime. Hai că-i dau încet, iar după mai vedem. Da. Mamă, dai noroi! Uai, uai, uai! E mult mai ok ca data trecută. Asta mi-amintește de... Îl vezi? Aha. Ia stai puțin că mă duc pe jos de aici. Tu l-ai dat? Nu. Bă, vezi că nu-i rău deloc. Ce? Nu-i rău deloc. Dacă îl dau, mă filmezi? Da. Îl dai? Da. 100%? Da, fratele, și dacă îi dau case aia e. Na, au zis ăla care l-a făcut că dacă dai chestia n-ai treabă. Întâi Păi aia de zic. dacă vrei. No, că după mă duc în ăsta și fac pană. Îi dau viteză, dar mai greu cu noroiul ăsta. Îți dau telefonul meu, mă filmezi? Ultima oară când am filmat cu al tău mi s-a văzut în ceață. Fără spălare, dar ultima oară mi s-a părut că al meu filmat de 10 ori mai făi ca al tău. L-a dat careva? Da, Cine? Dani, Care Dani? ăla cu Giant-ul de haci verde. Hai, încercăm și noi aici un trail gap. Da. Dă-i. Uai! Bă, gândește-te că dacă avem... Uite-l. Nu, e totul ok. Forță. Eu. Mamă. Ia cum s-a văzut. Mamă, cu aia de s-a dus. Uite. Nu s-a spart. Da. Nu. Bun, băieții, acum filmez de pe telefon că GoPro nu mai am unde să-l pun deoarece... Da, papa Cojoroc mi s-a dus și ghidonul, mi s-a îndoit. Da. Cam atât a fost acest vlog. V-am pupat. Ciao, ciao.